și vă prezint o grapă Catros XL 5002. 5002 înseamnă că este 5 metri și 2 înseamnă că este pliabilă. Catros XL înseamnă că este cu discuri de 610 pe cadru separat. Deci pe acest cadru este doar un singur disc. Discurile sunt pe bucșă în baie de ulei. Amazonia oferă 10.000 de hectare garanție la asemenea bucșă. Este fără întreținere. Tăvălugii în spate, tăvălugii care au curățători, care fac un pad circulativ foarte bun și cu tocător în față. În cazul în care nu este necesar tocător, cu acești cilindri se ridică. Aici avem sistemul de reglare a unghiului de atac. Deci cu o manetă se reglează unghiul de atac. Așa arată și pentru mai multe detalii vă așteptăm la noi la sediu.